Hei, hey! Eu sunt Stefania, de bine ați revenit pe canalul meu. Dragilor, mi-am amintit în sfârșit să filmez un intro pentru acest clip, care cred că se va întinde pe o perioadă de cel puțin 2 săptămâni, pentru că m-am apucat în sfârșit să citesc seria Kingsbridge de Ken Follett. Nu mai vreau să o iau de la capăt pentru că am povestit deja cum am ajuns să iau această decizie extraordinară. Nu o să vă plictisesc pentru că vor urma explicații în clipurile următoare. Ideea este că am vrut să fac un intro, să vă urez bine ați venit. Sunt tare curioasă unde va ajunge acest vlog, câte minute va avea și în câte săptămâni voi citi seria, pentru că acum au trecut 5 zile, iar eu nu am terminat încă prima carte, pentru că două dintre ele am fost plecată și nu am apucat să citesc absolut nicio pagină. Dar vom vedea la final, sunt tare entuziasmată, așa că, pentru a nu mă mai repeta, o să trecem direct la clipuri. Vă pup și vă urez vizionare plăcută! Salutare! Nu ne place rujul acesta. Sau ne place? Nu știu. Încercam ceva nou pentru că m-am săturat de toate rujurile pe care le am. În orice caz, vă vorbesc din viitor pentru că încă nu am filmat un intro pentru acest clip, dar simțeam nevoia să filmez acest moment. Pentru că, una la mână, sunteți cocoțați pe două casolete. Nu știu dacă reprezintă un punct de interes, dar ar trebui să știți. Două casolete, să sperăm că o să fie tot în regulă. Numărul 2. Vreau să plănuiesc un clip pe care o să filmez după amiază. Și am agenduța cu mine pentru că suntem foarte old school și nu suportăm tehnologia. Și tocmai am anunțat că urmează să facem diseară primul nostru live în care să citim împreună. Și sunt foarte emoționată pentru că nu știu câți dintre voi veți avea chef, timp, energie să participați. Dar, conform întrebării pe care v-am pus-o eu, au votat, stați să vedem, imediat, 75 de persoane. Au votat 75 de persoane. Dacă diseară 20 dintre voi sunteți alături de mine, eu o să fiu foarte fericită. Să nu mai spunem că dacă toate cele 75 de persoane care au votat vor fi acolo, o, Doamne! Așadar, sunt foarte emoționată. Nu știu cum vom pune la cale partea asta tehnică, pentru că n-am mai făcut asta până acum, repet. Dar ne vom confrunta cu chestia asta diseară. Până una alta, da, ce ziceam, plănuiesc clipul, pentru că vreau să filmez primul episod din noua noastră rubrică, pe care cred că o să numesc Book Talk. V-am propus acum ceva vreme să filmăm un clip pe lună în care să discutăm un subiect de-al nostru, de cititori, cât o problemă cu care ne confruntăm, ceva poate controversat, habar n-am. Deci, o să discutăm astăzi despre DNF-uri. Ce facem cu acele cărți pe care nu le placem? Le terminăm și ne chinuim? Sau le lăsăm deoparte și ne vedem de viețile noastre, alocăm timp pentru ceva care chiar ne face plăcere, pentru că până la urmă lectura este de plăcere. Vreau să scriu câteva subiecte pro și contra, pe baza cărora voi dezvolta discuția. Bineînțeles că ideea acestui clip este să discutăm împreună în comentarii. Pentru că ați fost foarte receptivi, sper să fie bine în continuare, mai ales că sunt un pic îngrijorată, pentru că am impresia că este totul
o rutină în ultima vreme și mi-ar plăcea să ies un pic din zona asta. Este destul de greu să postez de 2 ori pe săptămână despre un subiect. Mai ales că în ultima perioadă știți foarte bine că nu am mai cumpărat cărți, n-am mai făcut hauluri. Pentru creatorii de conținut, să ai un haul la îndemână este destul de ușor. Nu trebuie să te pregătești pentru el, nu faci research, nu citești, pur și simplu arăți niște cărți la cameră. Și deși sunt unele dintre clipurile voastre preferate și înțeleg de ce, pentru că am început acest proiect în care vreau să-mi citesc toate cărțile din bibliotecă și sunt atât de aproape să-l duc la bun sfârșit, ceea ce nu-mi imaginam că o să fiu capabilă, mi-a fost destul de greu în ultima vreme să găsesc subiecte pentru clipuri și știți probabil deja despre mine că nu o să umplu niciodată un clip fără să fiu mulțumită de subiect. Adică nu o să aleg ceva de umplutură doar ca să zic am postat și fie ce-o fi. Eu chiar țin foarte mult la subiectele mele, știți bine că citesc mult pentru ele, mă implic foarte mult, dar a fost totul foarte haotic în ultima vreme, luna aprilie a fost destul de aglomerat, au fost sărbători și simt că mi-e foarte greu să pun cap la cap atâtea clipuri din ce am citit până acum. Am citit așa foarte haotic, ceea ce fac în continuare, pentru că, hei, am început să citesc seria Kingsbridge și probabil că o să-mi ia mai mult de o săptămână să termin, asta în cel mai bun caz, dar simțeam nevoia să încep. Și asta voiam să zic, că mi este destul de greu să mă organizez într-un fel care să-mi aducă și mie bucurie, satisfacție, să simt că este destul de bun și pentru voi și pentru mine. Și odată ce se va încheia partea asta cu proiectul meu, am să fac hauluri în continuare, pentru că sigur voi avea nevoie, pentru că nu o să mai am ce să citesc, nu? Știți cum este, uneori te chinui mult mai mult pentru clipurile care au cele mai puține vizualizări. Mie așa mi se întâmplă mereu, clipurile pe care le filmez pur și simplu și unele clipuri pentru care nu mă pregătesc deloc sunt cele care au cel mai mare succes, ca să spun așa. Ceea ce este foarte ciudat, mă rog, paradoxal. Deci, să trecem la treabă, să începem să plănuim clipul pentru mai încolo. Aș vrea să filmez 2 clipuri astăzi pentru că în weekend sunt plecată și luni. Nu vreau să stau cu stresul ăsta de dimineață. Așa că să sperăm că o să rezolvăm totul astăzi. Pun foarte multă presiune pentru ziua de astăzi. Nu știu de ce. Am 1000 de lucruri de făcut și vreau să le fac pe toate. Plus că live-ul de diseară. Doamne, sunt atât de emoționată pentru live-ul de diseară. O să zic numai prostii. Vă avertizez. Ok, hai să trecem la organizare, disciplină și organizare. Să începem. Hei, salut! Tocmai am terminat de filmat un clip. Sunt super, super curioasă ce părere o să aveți despre el. Dacă tot facem weekly reading vlog, am spus că o să vă salut și aici, pentru că tot sunt cu camera în față. Nu am citit nimic astăzi. Ei, nu am avut când, normal, dar probabil că diseară
și înainte de live și în timpul live-ului o să mă revanșez. Voiam doar să fac un mic update, că sunt și eu pe aici. Nu am nimic de spus practic, dar voiam doar să vă salut. Da, sunt emoționată pentru clipul pe care voi deja l-ați văzut. Ce ciudat e chestia asta. Ok, hai, pup, ne vedem mai încolo. Am revenit pe casolete, doamnelor și domnilor, bine ați venit. Stau aici pentru că citesc și a fost seară și a fost dimineață preludiul celor trei cărți din seria Kingsbridge. M-am hotărât să încep cu ea, bineînțeles. Este o carte de aproape 800 de pagini, nu, 700 și un pic. Și eu am ajuns deja la pagina 111. Pentru că, pe cât de înfricoșătoare par aceste cărți, pe atât de repede se citesc. Voi mi-ați spus că sunt absolut minunate. Mi le-ați recomandat. Datorită vouă le citesc. Până la urmă, voi ați fost cei care mi-ați făcut cunoștință cu această serie și vă mulțumesc foarte mult. Mi-a fost într-adevăr frică să le încep, pentru că știam că mi-aș dori tare mult să le citesc în ordine, dar m-am hotărât ieri că nu mai vreau să am această presiune pe umerii mei, știind că le am acolo și că vreau să le citesc. Și, sinceră să fiu, nu trebuie să depun foarte mare efort, pentru că ești atât de repede adâncit în poveste, încât nu-ți dai seama cum trec paginile. Totul este absolut fascinant, suntem în anul 997 după Hristos. Să fiu sinceră, nici nu pot să-mi imaginez ce a însemnat pentru Ken Follett documentarea pentru această serie. Sincer, din punct de vedere al ficțiunii istorice, sau mă rog, din punct de vedere al istoriei, cred că, adică am încredere în el, fără să fie nevoie să mai caut și eu, am încredere că este totul accurate, că este relevant, că este adevărat și nu pot să-mi imaginez descrierea hainelor, nu știu, modul în care funcționa viața, agricultura, societatea, care erau regulile atunci, atât pentru nobilime cât și pentru țărani. Apariția creștinismului, mă rog, 900 de ani mai târziu, dar influența creștinismului asupra popoarelor, nu știu, toate lucrurile astea sunt fascinante, absolut fascinante. Bineînțeles că îmi dau ochii peste cap de fiecare dată când văd atât de multe nereguli legate de femei și de modul în care erau tratate, dar o să încerc să trec peste, pentru că până la urmă este ficțiune istorică. Singura mea problemă este atunci când observ atât de multe similitudini între ce se întâmpla atunci și ce se întâmplă acum. Voiam doar să fac un update, pentru că am citit deja primele 100 de pagini. Până acum am aflat povestea lui Edgar. El și familia lui erau constructori de bărci, însă în satul lor, în localitatea lor, în Combe, au apărut vikingii și au furat tot, le-au distrus tot. Tatăl lor a fost ucis, iar el, frații lui și mama lor au plecat în altă localitate, unde li s-a dat ocazia să lucreze la o fermă. Practic trebuia să o ia de la capăt în acea fermă, unde pământul nu era foarte fertil, dar ei, pentru că erau oameni foarte inteligenți, cumva s-au descurcat. Pe de cealaltă parte, aflăm și povestea lui Ragna, o tânără nobilă, care îmi place foarte mult ca personaj. Sunt tare curioasă unde o să meargă povestea ei. Sper din suflet să o tot întâlnim în carte. Eu acum n-am de unde să știu. Și îmi place foarte tare, nu mă așteptam la chestia asta, să aflăm acea parte a istoriei din perspectiva sau și din perspectiva unor oameni normali.
Așteptam să fie pe principiu doar regi, regine, nobili și nu zic că n-ar fi interesantă și partea asta, dar cumva așa un paradox între viața țăranilor și viața nobililor sau a regilor chiar, mult, mult, mult mai mișto decât mi-aș fi închipuit. Îmi place foarte mult să întâlnesc oameni inteligenți, îmi place foarte mult că în primele 100 de pagini deja există un gheiuț, erau mult mai deschis sexual decât mă așteptam, mă rog, asta a dorit autorul să scoată în evidență cumva, a vrut să meargă și pe partea asta și cumva cred că e destul de interesant, nu mă deranjează, dar mă rog, când vine vorba despre sclave și despre prostituate, nu e chiar cel mai frumos lucru din lume, adică dacă e vorba despre vreo relație de dragoste, ok. Dar pe partea cealaltă e puțin frustrant și un pic dureros. Dar în rest îmi place această deschidere către tot ce este uman și să ni se reamintească puțin că oamenii nu au fost niciodată sfinți. Și cred că a fost o perioadă a umanității în care atâta s-au ascuns și atâta s-au chinuit să pară sfinți pentru cei din exterior, mai ales din cauza, zic eu, influenței religiei, încât le era mult mai ușor să îi judece pe cei din jurul lor. Odată cu apariția creștinismului, lucrurile au degenerat din punctul meu de vedere, iar acum când ne recăpătăm o parte din natura noastră umană, da, suntem considerați dubioși, păcătoși, mai ales păcătoși. Acestea fiind spuse, voi continua să citesc, mai e puțin până la momentul live-ului de diseară, sunt super emoționată pentru partea tehnică, în rest, n-am nicio problemă, de-abia aștept să ne vedem cu toții. Acolo cu siguranță că vom citi, mă rog, eu am spus o oră, să vedem, putem să extindem perioada dacă nu ne e somn și dacă ne simțim bine. Haideți să continuăm. Noi probabil că ne auzim mai încolo. Oamenii țip afară. Doamne Dumnezeule! Deci sunt două lucruri pe care le ador la vară. Faptul că nu mai trebuie să-mi usuc părul. Și faptul că hainele se usucă foarte repede. Dar în rest, mă rog, acum e ok ca temperatură pentru mine. E vremea mea preferată. Faptul că stăm cu geamurile deschise. Doamne, e atât de multă gălăgie. Nu înțeleg ce s-a întâmplat. Mă rog. Am divagat. Ce treabă are asta cu chemfolet? Hai, vă pup, gata. Ne vedem mai încolo. Voiam să vă vorbesc despre cea mai minunată invenție a secolului pentru pasionații și iubitorii de avocado. Ceea ce avem aici este o porție, mă rog, un pic amare, dar arată mai bine la vlog, de paste cu avocado. Ce înseamnă paste cu avocado? Că am fiert pastele, am pisat avocado, le-am amestecat cu sare, piper și zeamă de lămâie. Și asta a fost. Ta-ra-am! Și este unul dintre preparatele noastre preferate. Se face foarte ușor, cu foarte puțin efort. Este absolut delicios. Bineînțeles că am folosit pătrunjel. Dacă mă urmăriți pe Instagram, știți că spuneam acolo că sunt obsedată de pătrunjel și că pun pătrunjel peste tot, mai ales acum când este proaspăt. Am făcut și eu o sărățică, pentru că, na, carbohidrați. De obicei fac paste din făină integrală, dar acum n-am mai avut și ne era foarte foame. Așadar, nu știu cum se face că în vloguri mereu arăt că gătesc, pentru că, de fapt, eu gătesc foarte rar. Dar fix atunci când gătesc, se întâmplă să filmez un vlog. Deci, da, asta este. Da, urmează cina. Mai avem puțin și... se apropie momentul live-ului. Bine, hai, pupicei, poftă bună, pa, pa! Thank you.
Salutare, salut! Ce faceți? Mi-am amintit să filmez intro-ul pe care l-ați văzut la început, de aia port aceleași haine. O să fie o nebunie să editez acest clip, care se super răsfață lângă mine pe canapea. Dragilor, voiam să fac un update. Am ajuns la pagina 530 din Și a fost seară și a fost dimineață, prima sau preludiul seriei Kingsbridge. Măi, cara! Doamne! Sunt, așa cum spuneam, la pagina 530. Astăzi este duminică și de azi dimineață, în afară de faptul că am filmat mai devreme pentru mâine și, mă rog, că m-am învârtit eu pe aici prin casă, nu am făcut nimic altceva în afară de a citi, pentru că timp de 2-3 zile nu am deschis cartea și simt că am pierdut destul de mult. Una este când faci o pauză de citit la o carte de 200-300 de pagini, alta este când ai în față încă 3000 și ceva de pagini pentru a completa toată seria. Deci, suntem aproape de final. Cartea mă face să uit că citesc, am impresia că sunt într-un film, sunt foarte atașată de personaje, mi se pare că Edgar, Ragna și Aldred, că tot mie îmi vine să zic Alfred, formează o echipă foarte, foarte frumoasă. Sper din suflet ca toți trei să fie în regulă, deși sunt convinsă că cineva la un moment dat va trebui să o pățească. Acum, să fiu sinceră, sper să nu fie Ragna, pentru că ea este preferata mea. Îmi place la nebunie faptul că există un personaj feminin atât de puternic, faptul că ea și Edgar se completează atât de bine și că au format această prietenie neașteptată între o doamnă de viță nobilă și un țăran, practic. Ceea ce îmi place cel mai mult este faptul că povestea se concentrează și pe viețile oamenilor normali din acea perioadă. Că nu ne concentrăm doar pe regi și pe cei mai înalți nobili. Nu știu, așa cum am mai menționat, ce urmează, dar în această primă carte mă bucur foarte tare că am avut personaje normale, oameni normali, și că am aflat cât de greu, mă rog, știam, dar am recitit cât de greu era în acele vremuri. Până acum am înțeles încă o dată că cea mai bună formă de manipulare în masă este religia. Atenție, religia, nu credința, din punctul meu de vedere, sunt două lucruri diferite. Trăiau vieți foarte diferite și oricând erai pus în pericol, oamenii erau la fel, iubeau, se distrau, se certau, bineînțeles cu multe diferențe față de ce trăim noi acum, pentru că mi-a rămas în minte ceea ce spunea fratele Aldred, că în Shiring voia să facă, să înființeze o bibliotecă și era foarte mândru de faptul că avea deja 8 cărți și mai cumpărase încă 7 sau nu mai știu. Deci în total 15 cărți și erau practic cea mai mare avere a lui, cea mai mare bucurie. Și stau și mă gândesc cât de greu trebuia să fie. Mă rog, majoritatea oamenilor nu știau să citească, nici nobilii nu știau, nu era obligatoriu, dar așa că n-aveau ce să facă chiar de aveau aceste cărți. Dar ce diferență mare între noi, avem acces la absolut orice, și ei, și cât de mare era dorința unora dintre ei să aibă acces la mai multă informație. Noi o avem, dar nu știm ce să facem cu ea. Ok, o să continui să citesc astăzi toată ziua, sper din suflet să o termin pentru că mai am foarte puțin. Deci, să trecem la treabă, pentru că suntem deja în urmă. Thank you.
Așadar și prin urmare, încă un update. Am terminat și a fost seară și a fost dimineață. M-am dat cu ruj și am venit să vorbesc cu voi. Deci, astăzi am citit toată ziua, am profitat de faptul că este duminică și am citit tot, am citit până la final. Așadar, concluzia finală pe care o voi spune acum, pentru că sunt convinsă că și următoarele cărți vor conține foarte multe informații și nu vreau să se amestece totul în căpușorul meu, așa că am hotărât să vorbesc și să spun concluziile finale după fiecare carte în parte. Doamne Dumnezeule, ce noroc, ce noroc pe capul nostru că scrie atât de frumos Ken Follett. Cât de minunat! Totul este ca o poveste în capul nostru, nici măcar nu-mi dau seama că citesc, pur și simplu mă bucur de ceea ce primesc de informații și de acest stil absolut extraordinar, de momentele triste, de momentele fericite. Îți dai seama cât de fragilă era viața oamenilor atunci, nu că nu ar fi și acum la fel, numai că, mă rog, sunt câteva diferențe pentru care trebuie să fim foarte fericiți de modul în care erau tratate femeile și aici trebuie să fim oarecum fericite pentru că lucrurile s-au schimbat într-adevăr, însă există din nefericire încă bărbați care au același comportament și aceeași gândire ca acum 1000 de ani. Dar legea în unele țări, la noi nu prea, nu mai este atât de permisivă pe cum era atunci. Cu toate astea, mi-a făcut foarte mare plăcere să citesc cartea. Sunt nerăbdătoare să găsesc povești noi în următoarele părți. Deja am deschis Stâlpii Pământului, care oficial ar fi prima parte a trilogiei și am observat în Stâlpii Pământului că acțiunea se petrece 100 de ani mai târziu, suntem în anul 1100 și ceva, și de-abia aștept să văd care vor fi protagoniștii. Sper să fie în continuare oameni simpli. Iar despre Și a fost seară și a fost dimineață, pot să spun că a fost o mare plăcere să descoper această carte. Eram convinsă că așa va fi. Trebuia doar să trec peste acest prag al dimensiunilor, pentru că mi-am dorit să le citesc una după alta și sper că așa voi face. Nu știu cum mă voi descurca în perioada asta și cum voi reuși să filmez clipuri în condițiile în care nu am nimic nou, pentru că îmi concentrez toată atenția pe aceste cărți, dar sper că voi fi plină de resurse și că voi reuși. Așadar, nu vreau să dau spoilere, dar vreau să vă spun, în cazul în care aveți și voi aceeași teamă ca și mine, știu că poate mulți dintre voi nu dispun de același timp ca și mine, dar în cazul în care aveți această dorință să începeți să citiți cărțile, să știți că sunt atât de frumoase încât nu veți ști cum trec paginile. Și sper din suflet, cu ajutorul live-urilor pe care le vom face de acum încolo, să vă ajut să citiți mai mult și mai organizat, pentru că acesta este planul meu. Acum am realizat că port aceeași bluză pe care o purtam acum câteva zile. Cred că asta este bluza pentru cartea asta. Ok, a fost o totală coincidență. În orice caz, Ragna, Dumnezeule, ce femeie! Ce femeie! Poate că se vede pe undeva moștenirea vikingă, poate că e doar sângele nobil, nu știu, ideea este că o ador pe Ragna, așa cum de altfel îl ador și pe Edgar, dar Ragna rămâne până acum din acest volum preferata mea. Ei împreună de asemenea. Aldred, mi-a plăcut foarte mult de el, mi-a plăcut că a fost un aliat. Desigur, faptul că s-a folosit de niște tertipuri pentru a face rost de bani de la oamenii care erau mai sărași ca el,
Nu mi-a plăcut neapărat, pentru că această atitudine s-a perpetuat de-a lungul anilor în ceea ce privește preoții, dar presupun că altă variantă nu a avut și el, spre deosebire de alții, a reușit să facă ceva constructiv cu acești bani și a încercat să îi înapoieze oamenilor pe cât posibil prin fapte bune, prin a le oferi adăpost, o masă caldă, o vorbă bună și cumva eu i-aș ierta această minciună, ca să spun așa, pentru că nu mi se pare normal, repet, să tot perpetuăm comportamentul acesta de milog, dar presupun că nu se poate face nimic fără un ajutor colectiv. Dar să spunem că a fost totul pentru o cauză nobilă și pot să-i iert chestia asta, pentru că mă bucur că a fost un aliat și că și-a păstrat loialitatea față de Ragna și de Edgar. Așadar, să spunem că îl accept. Nu știu neapărat dacă este spoiler sau nu. În cazul în care credeți că este spoiler, puteți să dați 15 secunde mai târziu. Nu vreau să vorbesc mult despre asta, deci gata, dacă nu vreți neapărat să știți, dar nu cred că este spoiler. Ceea ce voiam să spun este că m-a șocat faptul că a avut cartea un final fericit. Deși au trecut prin foarte multe situații grele, nu mă așteptam, mă așteptam ca unul dintre ei să pățească ceva și să nu se termine chiar atât de frumos. A fost, din punctul meu de vedere, un bonus. Adică aș fi acceptat și dacă nu s-ar fi întâmplat așa. Dar mă bucur foarte tare. S-a terminat spoilerul. Eu vă voi lăsa aici. Ne vom vedea probabil mâine, după ce voi începe Stâlpii Pământului, următoarea carte din serie. Să o lăsăm așa, următoarea carte din serie a Kingsbridge, anul 1100 în Anglia. Nu cred că am zis. Oare am zis? Acțiunea se petrece în Anglia, iar autorul chiar face un disclaimer la final în care recunoaște că poate a inventat anumite situații de dragul poveștii, pentru că nu există foarte multe informații din acea perioadă care poartă numele de Evul Întunecat, dar ne îndreptăm ușor-ușor către povești din Evul Mediu pe care sunt nerăbdătoare să le descoper. Așadar, vă pup, ne vedem într-o secundă pentru voi, mâine pentru mine. Salutare! Tocmai am terminat de filmat un clip, așa că am zis, dacă tot sunt aici, dacă tot sunt machiată, dacă tot am luminile pe mine, să intervin și să fac un update despre cititul meu. Am obosit un pic. Da, sunt deja la partea la prima parte din seria Kingsbridge, așa o să spun, Stâlpii Pământului, de Ken Follett. O să vă explic imediat de ce țin această foaie aici. Am citit până acum 130 de pagini din cele aproape 1000, sunt 980 de pagini. Trebuie să spun câteva lucruri organizatorice, una la mână. Îmi este dor de coperțile cartonate, pentru că era mult mai ușor, să fiu sinceră, să citesc cartea așa. Și îmi pare rău să spun, dar paginile sunt atât de subțiri încât se vede scrisul de pe pagina din urmă și arată totul ca și cum aș vedea dublu. Pentru că se văd literele de pe partea cealaltă, este atât de frustrant în condițiile în care 1000 de pagini trebuie să stăm așa. Așadar, eu am încercat să găsesc o soluție cât de cât practică și de fiecare dată când dau pagina, îmi mut foaia aceasta albă ca să pot să citesc aici, fără să văd și literele din partea cealaltă. Ceea ce îngreunează și mai tare cititul, ce să vedeți. Am descoperit că începutul în cazul acestei cărți a fost mult mai greoi. Mi se pare că prologul seriei, și a fost seară și a fost dimineață, a început în forță și a continuat așa. Poate pentru că
avea deja Ken Follett scrise 3 cărți în această serie și cumva se obișnuise sau ajunsese la stilul pe care și-l dorea pentru cărțile astea și îmi pare rău cumva că am început cu ultima, deși acțiunea se petrece înaintea celorlalte, pentru că am impresia că s-ar fi citit cel mai repede. Acum, poate că este legat și de subiect, pentru că, deși în prima parte am aflat povestea unui alt constructor, că se pare că aceasta este formula, deci până acum avem un constructor, avem un călugăr, mai așteptăm și o tânără nobilă. Nu știu dacă o să apară sau nu, vom vedea. Ideea este că se vorbește foarte mult despre viața călugărilor și pe mine nu mă interesează acest subiect. Nu mă interesează. Ok, poate să fie interesant dintr-o perspectivă istorică, pentru că afli sau ți se confirmă din nou cât de mult își băgau nasul în treburile politice și știm deja chestia asta, nu mai vrem să aflăm, pentru că oricum trăim în continuare chestia asta și ne și enervează și ne și deranjează, dar este destul de plictisitor, pentru că în cartea asta, spre deosebire de cealaltă carte, atunci când veneau scenele lui Aldred, călugărul, aici e totul foarte detaliat. Foarte detaliat. Ce purta, ce mânca, ce se făcea în fiecare cameră. Cumva pentru mine nu este foarte relevantă treaba asta. Vreau să trecem la acțiune, pentru că așa m-a învățat autorul. M-a învățat cu acțiune în prima carte. Nu pentru că așa sunt eu. Nu, așa m-a învățat autorul. Să sperăm că totuși, deși este începutul un pic mai greoi, vom ajunge să avem parte de mai multă acțiune sau de ceva mai concret, pentru că până acum nu s-a întâmplat mare lucru, tot aflăm chestii despre viețile călugărilor, așa cum am spus, și nu mai vreau să știu. Aproape că îmi vine să trec peste părțile alea, dar într-un fel m-aș simți destul de vinovată. Așa că, oricum, eu o să continui să citesc cât de mult pot, pentru că nu pot să mă lungesc cu cărțile astea foarte mult. Deja am super intrat în panică din cauza clipurilor pe YouTube, pentru că, fiind pe pauză cu alte cărți, nu știu ce o să filmez eu în săptămânile următoare. Au trecut deja câteva zile de când am făcut ultimul update. Pentru că așa se întâmplă câteodată, sunt multe lucruri de făcut, dar ceea ce voiam să vă spun este că am terminat Stâlpii Pământului alaltă seară, parcă. Nu, ieri, nu mai știu. Și am luat o decizie, cred că foarte înțeleaptă. Voi împărți acest weekly vlog, sau mă rog, reading vlog, în două părți, pentru că mi-ar fi foarte greu să editez atât de multe imagini. Și ar fi mult prea lung. Așadar, voi încheia prima parte cu această carte, practic preludiul seriei Kingsbridge și prima parte. Concluziile mele despre prima carte scrisă din seria Kingsbridge a fost publicată în 1989, parcă. Sunt următoarele. În primul rând, trebuie să recunosc că mi-a plăcut mai mult și a fost seară și a fost dimineață, pentru că mi s-a părut că a ajuns la o rețetă perfectă, în așa fel încât să elimine toate detaliile care nu sunt chiar așa de necesare din punctul meu de vedere, să-și păstreze acuratețea istorică și să ne țină cu sufletul la gură, așa cum se întâmplă de altfel cu toate poveștile personajelor. Despre Stâlpii Pământului pot să spun așa, are loc cu aproximativ 100 de ani mai târziu, adică ne aflăm în secolul 12, în 1100, suntem în continuare în Kingsbridge. Dacă în prima parte a cărții am aflat cum a luat naștere orașul Kingsbridge și cum s-a dezvoltat el, acum mergem pe aceeași direcție, tot cu o construcție a unei catedrale. Și avem, așa cum am spus, aceeași rețetă în primele două cărți, adică o tânără nobilă, un constructor și un călugăr / stareț, mă rog, care de-a lungul cărții evoluează și aflăm și povestea lui. În Stâlpii Pământului, acțiunea s-a concentrat mai mult pe starețul Filip,
pentru că el era practic cel care lua hotărârile în legătură cu această catedrală din Kingsbridge. Și cumva pe mine chestia asta m-a plictisit, în primul rând pentru că era vorba despre viața lui monahală și în al doilea rând pentru că au fost foarte multe detalii de ordin tehnic. Sunt convinsă că pentru o persoană pasionată de așa ceva, cartea a fost absolut minunată din toate punctele de vedere, dar pe mine părțile astea m-au plictisit puțin, pentru că în preludiu lucrurile nu au fost chiar atât de detaliate, așa cum am menționat deja de 1000 de ori. Mi-a plăcut că s-a discutat în continuare despre corupție, despre nepotism, despre cât de nenorociți sunt unii oameni, cât de corecți sunt alții, cât de inteligenți sunt alții. Mi-a plăcut personajul feminin principal, Aliena, dar nu atât de mult pe cât mi-a plăcut Ragna. Sunt foarte curioasă în a treia parte care va fi treaba cu personajul feminin principal. În schimb, mi-a plăcut foarte mult de Ellen. Mi s-a părut un personaj absolut minunat, mai ales pentru vremurile acelea. Era o femeie care știa exact ce își dorește, era pe cât de încăpățânată, pe atât de plină de resurse și îmi pare bine că într-un final și-a primit răzbunarea. Partea istorică este absolut minunată și, așa cum spuneam, sunt nerăbdătoare să aflu ce o să se întâmple în următoarele două cărți. Sunt foarte mândră de mine că reușesc să le citesc una după alta, așa cum mi-am propus, pentru că am fost tentată la un moment dat să fac o pauză între ele și să mai citesc și altceva, de teamă că nu o să am ce să filmez pentru voi. Dar, așa cum am spus și mai înainte, trebuie să mă țin de planul meu, să merg mai departe și voi reuși. Până acum sunt foarte mulțumită, nu am întâmpinat așa de multe dificultăți. Singura problemă din punctul meu de vedere la Stâlpii Pământului este legată de faptul că are capitole foarte lungi, aproape interminabile și nu ar trebui să conteze, dar cred că finalul unui capitol ne oferă o mică pauză de 3 secunde și avem nevoie de astfel de pauze în carte, în special pentru că am încercat să nu iau așa de multe pauze care să-mi permită să pun mâna pe telefon sau să părăsesc spațiul de citire, pentru că totuși sunt foarte multe pagini de parcurs. Aceasta a fost prima parte a reading vlogului pentru seria Kingsbridge. Am citit și a fost seară și a fost dimineață, preludiul seriei și prima parte, adică Stâlpii Pământului. Vă mulțumesc foarte mult dacă ați fost alături de mine până la final. Nu uitați de live-urile noastre, fiți cu ochii pe canal sau pe celelalte rețele de socializare, pentru că de obicei anunț peste tot zilele în care încercăm să ne întâlnim. Eu voi continua să filmez cât voi putea, pentru că știți că este destul de greu să te plimbi cu camera după tine, să ai grijă să ai lumină și tot așa. Ne vedem data viitoare, să aveți o zi super, super bună! Pupi, pa!